Undeva la marginea României, imediat ce ai trecut Dunărea și petreci 80 de kilometri de calvar pe un drum acoperit de gropi făcute cu ajutorul comunității europene, se află Chilia Veche. Biosfera delta Dunării pentru unii sună bine, dar de la distanță. De aproape însă, adică din Chilia, viața în această biosferă este cruntă. Sărăcia te înconjoară. Cei mai mulți locuitori trăiesc din ajutorul social, adică de pe o zi pe alta, iar bălțile din jur nu mai reprezintă șansa la supraviețuire, ci doar bogăția unui concesionar. Să vezi tu focul să înalță, să-l mai tai nu pot, mă. Ai să vezi tu focul să înalță, să-l mai tai nu pot, mă. Ei bine, aflați la o distanță de 4 ore pe uscat și o oră și jumătate pe apă de orașul Tulcea, adică de primul spital, frica locuitorilor din comună este să nu se îmbolnăvească. Trebuie să recunosc, în localitate există un dispensar utilat de Fundația Principesa Margareta. Există și un medic de familie, tânăr și talentat. Dar ce se face locuitorul din Chilia când suferă un accident grav sau o urgență care necesită o intervenție chirurgicală imediată? Ulcer, perforat de odenă. Eu eram în pătură sau pe masă, eram în spital, în dispensar. Am făcut o ocluzie intestinală, m-au trecut așa pe la 7 seara, întuneric era. Eram aproape în comă, mi-a tras și limbă, nu mai vorbeam, m-am înnegrit și la gură și la mâini. În luna nouă trebuia să nasc, la noi era pe timp de iarnă, nu erau condiții. Medicul dispensarului poate doar să sune la urgență și să aștepte. Până la Tulcea, după cum vă spuneam, se ajunge după cel puțin 3 ore de la apelul de urgență. Dacă e iarnă și Dunărea e înghețată, bolnavul nu are nicio șansă. Toți cei aflați la căpătâiul bolnavului privesc la vecinii de peste Dunăre, la ucrainieni. Chilia Nouă, orașul ucrainean, se află la 10 minute cu barca și oferă o șansă. Atunci, toți liderii locali, adică vreo 3, iau singura decizie care se poate lua. Bolnavul este trecut în Ucraina. S-au decis să mă duc să vorbească, să colaboreze cu frontiera și au ajuns la înțelegere ca să mă treacă în partea aia. Și ei s-au implicat ca să mă rezolve, să... Nu, am fost acasă ca să fiu plină de pământ, murdară, m-au spălat ei și m-au operat de la ora 10 seara până la ora 5 dimineața a durat operația. Am apelat la poliția de frontieră și m-au trecut de vis-a-vis. Am născut foarte bine. Chiar și asistentele din ce aduceau de acasă, pentru ei îmi dădeau și mie, ca să un pepenașul, în afară de ce dădea mâncare din spital. Îmi dădeau mâncare ce aveau ei în spital. La ei nu se dă mâncare în spital. Oricum, mie mi-au dat și mi-au dat și pacienții care erau. Și oamenii din oraș veneau și mi-aduceau mâncare. Cu toate că nu cunoșteam pe nimeni. La nivel înalt, probabil că se mai ceartă, eu știu ce au de împărțit și acolo. În schimb, noi cei de aici nu avem de ce să ne certăm, toți suntem oameni. Uneori ne întâlnim la mijlocul Dunării, ne salutăm. După cum vedeți, ucrainienii se comportă bine cu bolnavii din România, contrar așteptărilor. Și la ei, și la noi, jurământul lui Hipocrate își face datoria, dar în anumite condiții financiare. Au trecut cu 100 de dolari, parcă așa era. 120? E 100 de dolari m-au trecut și m-au primit la 10 noapte. Am plătit 120 de dolari. Toată, care o sumă foarte mică față de ce e la noi în țară. 120 de dolari, așa operație complicată și tratament 2 săptămâni de zile, mi se pare ceva incomparabil cu țara noastră. Se spune că fiecare locuitor al zonei, oricât de sărac ar fi, doarme cu 100 de dolari sub pernă. E suma care le salvează viața. E 100 de dolari care îi ajută să trăiască și astfel să poată spera că cineva de acolo de sus, din conducerea acestei țări, va coborî și va descoperi sărăcia oamenilor din Delta.